da? Crancă-te să mergem, ne audăm și pe drum, toți sfinții mai haine, chipul seine gurene. Dankeschön, dankeschön. În afară de această rugăciune, Domnul Iisus Hristos, Herr Iisus, mai știa și altă rugăciune? Puteți să-mi ziceți? Da. Care? Spune-mi. Ia spune-mi. O știi tu? Haideți să o spui în germană, dacă o știi. Hai. O știi și tu. Hai să-l ascultăm prima dată pe Filip și pe urmă și tu. Bine? Haide. Ia pe microfonul și simți, da? Cum, Herr Jesus? Cum, Herr Jesus, dein Gast und dessen Erwartu und Beschere Amen. Amen. Când se ruga? Mulțumim! Când se ruga Domnul Iisus